La orice nivel, într-un derby, n-am văzut un cartonaj roșu în viața mea așa. Într-un meci așa de important, unde se decide titlul. Deci, nu înțeleg cum poți să dai un cartonaj roșu la asemenea fază. Este incredibil, la mijlocul terenului. Noi am primit astea faulturi, de-astea 100 până acum în campionat și maxim a fost galben. N-ai cum să influențeze un rezultat cu asemenea decizie și a stricat meciul, părerea mea. Meciul trebuia să joace 11 la 11 și care era mai bun să câștige. Repriza a doua în 10 a fost foarte greu și pe final am avut poate cea mai mare ocazie a meciului și trebuia să marcăm. Dacă marcam și era egal, nu cred că se supăra nimeni, era un rezultat corect. Pentru că în prima repriză a fost așa un meci de bătaie fără ocazii, fără șuturi. Puțin a dominat FCSB. În a doua era foarte greu pentru noi și cu toate astea, pe final, cu puțin noroc, puteam scoate un egal. Țin minte la Craiova că am primit gol minutul 96 și arbitru a lăsat 5 minute. Azi a lăsat 5 minute și cu 10 secunde înainte de 95 a fluierat. Nu mi se pare corect. După aia, Petrile scapă singur cu portarul. După un minut fluieră hands. Păi stai mă, că n-a fost nici hands. Lasă-ne să scăpăm și noi cu portarul. N-aveam voie să dăm gol. Sunt lucruri care mă deranjează și m-au supărat. Și sunt lucruri decisive în istoria unei echipe și într-un an greu pentru noi, care am muncit foarte mult, să pierdem în asemenea fel. Dacă meritau victoria, spuneam, dar în opinia mea, un egal era just astăzi. A fost un rezultat influențat de arbitraj? Puteți spune asta cu... Tocmai, normal. Dacă dai roșu fără să fie roșu, ce vrei să mai fi? Poți să fiu suspendat, nesuspendat, nu mă interesează. Nu să dă roșu la un asemenea meci, la asemenea fază. Nu era ultimul om sau... Bă, nu știu unde, s-a sărit pe el să-l omoare. A fost un faul la mijloc, ok, dai galben. Cine zicea ceva dacă dădea galben? Nimeni. Că a fost faul de galben. Când dai roșu, influențezi rezultatul, pentru că în România, dacă se pune presiune pe arbitru, eu am zis ceva de arbitraj înainte, nu am zis nimic. Cine a pus presiunea, câștiga bravo lor. Noi tacem din gură și vedem cum suntem tratați. Se va pune presiunea acum pe arbitraj și dinspre Cluj? Păi eu ce pot să fac? Eu sunt antrenor. Dar mi se pare incredibil ca să iei o decizie la un asemenea meci. Părerea mea, incredibil. Dacă noi în deplasare vom primi un roșu vreodată, atunci în momentul ăla eu mă las de antrenor. Adversarul să ia roșu. La noi nu se întâmplă nimic, nici penaltiu, nici roșu. La noi am tăcut, toată lumea a tăcut din gură. Am vrut să fim corecți. Dacă ești corect, nu câștigi, în opinia mea. Pentru că arbitrul a fost influențat de declarațiile înainte de meci. Asta este rezultatul ce s-a întâmplat înainte de meci.